Așa am plecat dis de dimineață la drum, alături de voluntarii Rescue 4x4 România. Știam că traseul nu este ușor, mai ales că avem tone de echipamente cu noi. Dar mai știam că mașinile voluntarilor vor face față cu brio provocării. Am obținut aprobarea de a pătrunde în Parcul Național Bucegi și am mers cu grijă, pentru că am urcat muntele să-i arătăm frumusețea și măreția, nu pentru a face un rău naturii. Pentru voluntari, misiunea din Zore a fost un mizilic. De obicei sunt chemați să intervină în situații extreme. Participăm ori de câte ori cu voluntari la orice situație de salvare, de căutare sau eu știu ce se mai vesel sau la ce suntem solicitați. Avem mașini pe care noi le-am preparat din pasiune pentru off-road și din pasiunea de a ajuta și pe ceilalți oameni care se află la nevoie. Așa s-a născut și acest concept de Rescue 4x4 și iată că avem deja câțiva ani de vechime și am început deja să fim din ce în ce mai solicitați. Serviciul numără aproape 2000 de voluntari care fac asta în fiecare zi. Oricând cineva are nevoie, salvatorii din pasiune urcă în propriile mașini și pleacă să dea o mână de ajutor, mai ales când este vorba de dezastre naturale. În urma solicitărilor primite de la oficialități și în special de la Poliția Română cu care am încheiat protocol de colaborare, am participat și am intervenit la acțiuni de salvare-căutare, precum a fost cea de la Sângeru, evenimentul cu Viitura. De asemenea, în acea perioadă am răspuns la mai multe solicitări venite din partea IGPR, cam toate au fost legate de calamități, de inundații și de viitor. Salvatorii de la Rescue 4x4 sunt solicitați inclusiv la accidente, datorită echipamentului de pe mașini care poate ajuta autoritățile în situații limită. Un eveniment la Cotul Donului, o mașină căzută de pe șosea, unde am participat împreună cu colegii din Brașov. A fost o acțiune mai complexă, în care a trebuit să deviem și traficul. Au fost circa 5 mașini care au trebuit să trolieze, să aducă mașina de jos. În ultimii 5 ani, voluntarii Rescue 4x4 au intervenit în aproape 600 de situații limită.